Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Voi citi din nou ambele versete care le-am citit ieri și doar am introdus puțin Judecător 13, 3-4. Îngerul Domnului s-a arătat femeii și a zis, iată că tu ești stearpă și n-ai copii, dar vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Acum ia bine seama să nu bei nici vin, nici băutură tare și să nu mănânci nimic nespurcat, necurat. Acest text nu se referă doar la mama lui, la soția lui Manoa sau la mama lui Samson. Această femeie despre care de fapt nici nu-i se spune numele. Pentru că e vorba de ea și mai mult decât ea. Te pot identifica cu ea în această dimineață, chiar dacă ești bărbat. Dumnezeu ne vorbește prin natură. Nu există nimic la întâmplare în natură. Dumnezeu în înțelepciunea lui, Biblia, Pavel zice în Roman 1, înțelepciunea lui, însușirile lui, puterea lui, nevăzută, se vede lămurit prin ce? Lucruri făcute de el. Deci, de aceea, de exemplu, când ai studiat biologia, ca și mine, uneori ai fost uimit de câtă înțelepciune Dumnezeu a avut în a, de exemplu, crea organismul uman, plecând chiar de la celulă, o simplă celulă. Când o studiezi, vezi înțelepciune. Tu poți să fii și eu pot să fiu această femeie care, în loc să exprimăm, în loc să naștem în lumea acesta ce trebuia să naștem, pentru o perioadă bună am fost, hai să zic, neroditor, că uneori cuvântul ăsta, cum se zice, starpă, uneori îl mai succes eu, mai zic, mai pun și în loc de s, hai să zic roditor, ca să evit astfel de greșeli. Deci, în loc să aducem ceea ce trebuia să aducem, suntem sterili. Fratele meu, de cât timp te-ai întors la Dumnezeu? Sora mea, de cât timp te-ai întors la Dumnezeu? Și eu, de cât timp m-am întors la Dumnezeu? Apoi, hai să ne uităm ce am născut, ce am produs, ce am rodit. Comparat cu numărul de ani. Când ne uităm, pentru mulți, ajungem la concluzie că nu sunt roade, că nu suntem roditori. Dar vine Domnul care se arată. Zice, ok, nu ai rodit, dar acum vei rodi. Dumnezeu vrea să spună la cineva în această dimineață, ai avut o perioadă lungă unde a fost secetă, unde a fost sterilitate, unde nu a rodit. A venit momentul să rodești. A venit momentul să se dezvolte în tine și să iasă din tine ce trebuie. Hai să mă duc în Galateni 4. Să citim un text acolo. Galateni 4 cu 19. Copilașii mei, pentru care iarăși simți durerile nașterii. Deși un om poate simți durerile nașterii. Adică și un bărbat mă refer, că om poate și bărbat și femeie. Deși un bărbat poate simți durerile nașterii. Copilașii mei, pentru care iarăși simți durerile nașterii până ce va lua Hristos chip în voi. Dacă ne gândim la această unitate de măsură, chipul lui Hristos în noi, că suntem roditori.
câți putem să zicem, aruncați-mă într-un loc unde nu există Scriptură, unde nu există biserici, dar locul respectiv oamenii vor fi mântuiți pentru că vor citi Hristos prin mine. La această unitate de măsură, mulți dintre noi putem să zicem, nu am rodit încă. Când e vorba chipul lui Hristos să se vadă în noi, suntem sterili. Fratele meu, sora mea, chipul lui Hristos nu este să fim un pic moral acolo. Nu! Să fim blând, bun din punct de vedere uman. Nu! Chipul lui Hristos e mai mult decât atât. Ai, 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 ai. Chipul lui Hristos când se vede în noi, oamenii vor slavi pe Dumnezeu pentru ceea ce ne văd făcând. Că până nu am ajuns acolo, să nu ne îmbatăm cu apa rece. Că suntem un pic mai buni aici, nu suntem în lume, nu suntem în destabalare. Nu, nu, nu. Chipul lui Hristos e mai mult decât a fi moral. Sunt oameni care sunt pierduți, care sunt morali. Sunt oameni care nu sunt mântuiți, care sunt morali. Dar nu există unul nemântuit care să facă lucru care când oamenii văd direct îl proslavesc pe Dumnezeu. Acolo suntem așteptați. Și nu eu zic asta. Ce zice Domnul Iisus? Lumina voastră să lumineze, ca oamenii să vadă faptele voastre bune și ei să proslavească Dumnezeu. Dar știi că Domnul Iisus nu ne spune să facem ceea ce El nu face. Și El a făcut fapte. Și când oamenii au văzut faptele respective, l-au proslavit pe Dumnezeu. Te duc să vezi în Evanghelie ce gen de fapte sunt. Chipul lui Hristos. Chipul lui Hristos. Pavel zice, sufer durerile nașterii. Pentru că deja în Pavel chipul lui Hristos era văzut, era văzut. Era văzut. Și de-aia vrea să-l transmită. Ai, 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 ai. Dar pentru a purta, de fapt când zice, până Hristos să ia chip, cuvântul acolo este a lua formă, morful, a lua formă. Adică există o transformare prin care acest chip se formează în noi. Și dacă vrem să fim roditori, Hristos să se formeze în noi și să se manifeste. Așa Tatăl este proslăvit, dar așa ceva. Un astfel de proces poate fi comparat cu procesul nașterii. Unde o viață ia ființă într-o femeie, în pântecele unei femei, și acea viață se dezvoltă în ascuns mai întâi. Se dezvoltă, în ascuns, se dezvoltă, până ajunge la o maturitate unde nu mai poate să fie ascunsă și se naște copilul. Deja, nu mai poate să fie ascunsă la un anumit proces unde se vede burtă și apoi nu mai poate să fie ascunsă pentru că la un moment dat ce era înăuntru ei vine afară, se manifestă. Însă, instrucțiunile îngerului la soția lui Manoa, la mama lui Samson, sunt extrem de importante pentru fiecare care vrea să poartă o viață care se dezvoltă și apoi se manifestă. Hai să mă întorc la Cartea Judecător 13 și vom încheia. Încerc să mă limitez, să nu fiu prea lung.
Acum ia bine seama să nu bei nici vin, nici băutură tare și să nu mănânci nimic necurat. În acest verset este un adevăr extrem, mega, multiputernic, nu știu ce adjectiv să folosesc, extrem de important și anume, orice tip de viață are un regim specific. Ce spune îngerul la soția lui Manoa este, din cauza viața care n-ai putut să o produci până acum, dar acum vei da viață, ia bine seama la ce vei bea și la ce vei mânca. Asigură-te că nu vei bea și nu vei mânca nimic care va avea un efect negativ asupra această nouă viață care o vei purta. Și asta este valabil pentru fiecare dintre noi. Orice tip de viață are o alimentație corespunzătoare. Ai, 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 ai. De exemplu, nu, hai să mă opresc mai întâi aici. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.